Salutare! Astăzi vom face un sound test afară cu Bose S1 Pro Plus. Volumul este la jumate, înaltele un pic peste jumate și basul un pic sub jumate. Cum am spus și în review, basul nu este cine știe ce, dar pe înalte se aude bine. Dar boxa asta nu este un sistem audio, este un satelit și ea se aude cel mai bine împreună cu un subwoofer. Cam asta a fost. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați. Salutare, pa, pa!